Domnul Dodon, dar ce viziuni comune ați avut cu Ilon Șor? Золотой мальчик, который возомнил о себе непонятно что. Дорогой Игорь Николаевич, мы ведь с вами хорошо знакомы. Когда мы были очень близки по духу и разделяли одни взгляды, у нас были общие планы на будущее. Это было в начале вашей политической карьеры, и вправду в начале. Тогда мы часто встречались, общались, и вы даже обращались ко мне за помощью, которую я, без сомнений, вам оказывал. Când fac lucruri, sfără miliarde, spală miliarde, bani asta fără cei de la putere nu se întâmplă. Pentru mine este foarte important, mă zmeasă nepotul meu. Republica Moldova sau România? Eu aleg Dacia. Добрый вечер. Это программа Интерпол, и сегодня у нас в гостях Рената Усатова. Сегодня вы не явились в антикоррупционную прокуратуру, но явились в Интерпол. Надеюсь, что вы расскажете нам все, что не успели рассказать им. Плакиш по разводу, он чемпион. Тут он у нас заявил, что он координатор стрелочник после его визита в Соединенные Штаты Америки. Я говорю, передайте координатору, что я хочу подъехать, у меня есть ряд серьезных претензий. Calea domnului Dodon spre funcția prezidențială a început în martie 2012, atunci când cu voturile domniei sale și a doamnei Greceanei, domnul Nicolae Timofte a fost ales președinte al Republicii Moldova. Formula de aur a lui Voronin a fost jițelul blând suji de la două meci. Toată esența politicilor celor doi siamezi, democrat și socialist, e în această formulă. Stimați concetățeni, noi de fapt ne întoarcem cu 15 ani în urmă, când tot democrații guvernau țara. Atunci liderul comuniștilor spunea despre ei că umblă ca țachii după Marcovcă prin Europa cu mâna întinsă. În calitate de ambasador și viceministru de externe, am participat la sute de reuniuni și negocieri oficiale. Am ținut zeci de discursuri în numele Republicii Moldova la conferințe și forumuri internaționale. Astăzi eu schimb formatul. De la oficial la neformal, adică popular. Mă pornesc să descoper satele și orașele Moldovei. Vreau să aflu și să înțeleg mai bine ce crede poporul. O să filmez totul pe telefonul meu mobil. Cu cât mai simplu, cu atât mai bine, zic eu. Patrie, la ce ne gândim? Da. La un viitor mai bun? Noi nu avem, zicem, țară săracă. Avem țară prost condusă. Diplomația populară.